Primarul Comunei Baia, Maria Tomescu, și primarul Comunei Cornul Lungii, Gheorghe Fron, au organizat duminică 15 decembrie o competiție inedită care poartă numele domnitorului Ștefan cel Mare, crosul Calea Mare a lui Ștefan Vodă. Competiția de alergare pentru copii a avut ca scop prefacerea traseului pe care domnitorul Moldovei mergea adeseori spre Cetatea Neamțului, pornind din cetatea Sucevei. Drumul este cunoscut de peste 560 de ani drept Calea Mare, un drum care începe de la Suceava, trece prin Rotopănești, apoi prin pădurea din satul Dumbrava spre Cornul Lungii și apoi la Baia, prima capitală a Moldovei, iar de aici prin munți spre Cetatea Neamțului. Competiția a fost organizată în memoria voievodului Ștefan cel Mare, fiind adresată elevilor claselor gimnaziale. Crosul a pornit din comuna Cornul Lungii și a mers pe firul drumului pe care l-a urmat Ștefan cel Mare spre Baia. Astăzi, pe 15 decembrie, copilașii școlilor din Baia și din Cornul Lungii au participat la prima ediție a crosului Calea cea Mare a lui Ștefan Vodă. Eu zic că este o binecuvântare pentru noi, cei care ne-am născut, trăim la Baia, pe acest pământ sfânt, și ar fi păcat ca istoria să treacă și noi să nu știm și să nu ne aducem aminte cine suntem și de unde venim. Domnul primar, care este vecinul nostru drag și este un bun gospodar, ne-a ajutat și totdeauna, pentru că suntem români, a fost aproape de noi. Astăzi am organizat pentru prima dată crosul Calea cea Mare a lui Ștefan Vodă, un lucru care este foarte, foarte frumos. Oamenii țărani simpli, din gură în gură, timp de 550 și ceva de ani, au transmis acest mesaj, că ei au venit de la Rotopănești, la Cornul Lungii, pe Calea cea Mare a lui Ștefan Vodă. Și noi am vrut astăzi să mergem cei 6 km de la Cornul Lungii până la Baia pe Calea cea Mare. Deci Ștefan cel Mare, când pleca din cetatea Sucevii, venea pe la Moara Liteni, Rotopănești, urca prin pădure pe la Dumbrava, Cornul Lungii, intra pe drumul Rodnei până la Baia. La finalul competiției, participanții au fost premiați. Trecem la decernarea premiilor. Și anume, de la Școala Gimnazială Băieșești, locul 1, băieți, da? Locul 2, Școala Gimnazială Ieremia Valahului.